Piața Victoriei cu Ioana N. Dogioiu la Europa FM. Bine v-am găsit în Piața Victoriei, la radio, pe frecvențele Europa FM, pe Facebook și YouTube. Criza din coaliție s-a terminat, din fericire, destul de repede. Avem un nou ministru al sănătății. Premierul este același, adică exact rezultatele la care se putea ajunge fără întoarcerea țării cu fundul în sus. Sau poate că nu e așa, vom vorbi în această seară, poate că s-au obținut lucruri noi. Cine a pierdut, cine a câștigat, nu doar în coaliție, ci pe ansamblul scenei politice? Și mai ales, a fost doar un accident provocat de un ministru mai dificil? Suntem așadar într-o pace sau suntem doar într-un armistițiu între incompatibili, iar următoarea criză este doar o chestiune de timp? Încercăm să lămurim toate aceste lucruri împreună cu invitatul meu din această seară, politolog și fondator, director al InScope Research, precum și coordonator al grupului de analiză strategic thinking. Bună seara, bine ați venit în Piața Victoriei, domnule Ramon Ștefărac. Bună seara dumneavoastră, ascultătorilor, și mulțumesc pentru invitație. După toate cele văzute, făcute, vorbite timp de o săptămână, considerați că acordul de marți seară este suficient pentru ca lucrurile să meargă mai departe fără sincope sau cum spunea domnul președinte la finalul, la încheierea, când a tras cortina final peste această criză, că lucrurile vor merge și mai bine? Bun, lucrurile clar merg mai departe. A fost nominalizat un nou ministru al sănătății. Premierul este în funcție după solicitările inițiale foarte, mă rog, nervoase dinspre USR Plus. Pare că avem un nou protocol de un acord de funcționare a acestei coaliții cu câteva modificări față de versiunea inițială, lucrurile merg mai departe. Cât va ține, să spunem, această pace, pentru că nu putem vorbi de o concordie, cu siguranță, asta rămâne de văzut. Mă gândeam, în urmă cu 20 de ani, chiar în 2001, când finalizam lucrarea de licență la Facultatea de Științe Politice și titlul lucrării era exact acesta, criza guvernului de coaliție, și aveam atunci două studii de caz, criza guvernului Ciorbea și criza guvernului Vasil. Sigur, poate e o istorie deja îndepărtată pentru mulți dintre ascultătorii noștri, însă multe din elementele pe care le-am regăsit în acele crize se regăsesc și acum. În acest moment, România este condusă, guvernarea este asigurată de un cabinet de coaliție care se numește cumva minimal câștigătoare, adică formată din numărul minim de partide care pot forma guvernul și în același timp neexistând prea multe alternative, cel puțin dacă ne uităm la spectrul ideologic. Prin urmare, concluzia pe care o trag din această expunere este faptul că încă această coaliție este condamnată să funcționeze în actuala formulă. Deocamdată cred că este prea devreme să ne gândim la alte formule de colaborare. Singurele formule până la urmă acceptabile ar fi un guvern minoritar greu de pus în practică în acest moment sau o largă colaborare, să spunem, coaliție stânga-dreapta, PNL-PSD, iarăși dificil de implementat, cel puțin în acest an. Anul viitor, poate mai încolo, rămâne de văzut. Însă, având în vedere toate aceste date, cred că această coaliție este condamnată să guverneze. Cu siguranță, eu cred că vor mai exista, sigur, conflicte, vor mai exista tensiuni și aici există mai multe explicații legate de faptul că principalele partide ale coaliției cumva aleargă pe aceleași culoar politic-electoral, împart la un moment dat bazine electorale. Sunt ele însele într-un moment electoral intern. Cu atât mai mult. De altfel aș spune că o parte importantă a tensiunilor pe care le observăm și, mă rog, a crizei politice prin care am trecut sunt datorate inclusiv tensiunilor interne sau competiției interne atât din PNL cât și din USR Plus. Fiecare actor, premierul Câțu, care pare, nu e confirmat încă oficial, dar pare angajat într-o competiție pentru
pentru funcția de președinte al PNL. De asemenea, domnul Barna, la fel angajat într-o competiție pentru conducerea viitorului sau actualului partid USR Plus, pentru că instanța parte tocmai a confirmat fuziunea dintre cele două partide. Evident, fiecare a apăsat un pic mai tare pe accelerație, tocmai pentru a juca în fața propriilor membri de partid o carte a autorității. Sigur, când această carte este jucată excesiv, într-un cabinet de coaliție tot timpul apar astfel de tensiuni. Și aici ajungem la o chestiune esențială din punctul meu de vedere. Până la urmă am plecat de la dreptul premierului de a demite, de a revoca un ministru fără să ceară voie. Și aici ar fi două întrebări. Pe de o parte, este premierul dintr-o coaliție cu mai puține prerogative și mai puține drepturi decât cel dintr-un guvern monocolor? Și dacă acest acord care s-a încheiat totuși marți, seara, schimbă cu ceva lucrurile până la urmă față de ceea ce aveam înainte? Strict din punct de vedere constituțional, dacă judecăm după litera legii, ca să spunem așa, premierul dintr-o coaliție are aceeași putere ca premierul dintr-un cabinet monocolor. În practica politică, evident, și într-un cabinet până la urmă monocolor, te consulți cu proprii membri de partid, cu propriile facțiuni dintr-un partid, cu atât mai mult într-un cabinet de coaliție, pentru a asigura o funcționalitate coerentă, este firesc, normal, ca primul ministru în funcție, înainte de a lua decizii majore, sigur să se consulte cu membrii ai cabinetului. Sau, evident, în situația în care sunt decizii de maximă încărcătură provocate, poate de, cum a fost acest caz, să spunem, de acea publicare în Monitorul Oficial, cumva o contestare directă a autorității premierului, sigur, poate să dea asemenea decizii cu informarea prealabilă și în acest caz a fost așa o informare cu o oră, două înainte de a se lua decizia, dar e firesc, e normal în practica politică, încă o dată, ca premierul să consulte partidele și da, să aibă o putere oarecum controlată, un echilibru al puterilor pe care le regăsim, să spunem, în funcționarea sistemului democratic, e ceva mai accentuat într-un cabinet de coaliție. Nu este nimic surprinzător în practica politică a oricărui cabinet de coaliție de pe orice loc al lumii democratice se întâmplă aceste lucruri. Mă iertați, a doua întrebare era dacă acest acord pe care l-am văzut schimbă cu ceva situația anterioară, îl obligă mai mult pe Florin Câțu. Și vă întreb asta pentru că domnul Câțu a ieșit a doua zi și a zis, dar eu n-am semnat acest acord, l-a semnat domnul Orban, eu am prerogativele intacte. Încă o dată, strict din punct de vedere constituțional, domnul Câțu va putea oricând mâine să bea această decizie și nimeni nu va putea contesta pe linie constituțională o decizie, să spunem, de revocare a unui membru al cabinetului. Dacă citim noul acord și, mă rog, prevederea specifică, acolo, din câte mi-aduc aminte, sunt câteva elemente destul de, mă rog, aproape clare, în sensul în care premierul ar trebui cumva să se consulte cu membrii coaliției și cumva evaluarea, și aici e un punct important, evaluarea obiectivă ministrului, ministrilor, obiectivă, ar trebui făcută cumva în comun de premier și de către reprezentanții coaliției. De aici cumva o pârghie de control asupra premierului, o pârghie politică de control asupra premierului. Dar ține pur și simplu de practica de funcționare a acestei coaliții. Un astfel de protocol, evident că nu are cum să fie superior prevederii constituționale, prin urmare, într-un caz, să spunem, maximal de criză, premierul va putea la fel de bine să ia o asemenea decizie. Ce mi s-a părut din acest protocol însă prevederea cea mai ciudată și care de fapt slăbește coaliția, pentru că cum, cel puțin concluzia mea după această criză este că premierul Câțu este întărit politic, dar coaliția este extrem de slăbită. Prevederea care pe mine m-a surprins este aceea în care se permite cumva partidelor, cel puțin în ceea ce privește activitatea parlamentară, ca în cazul în care nu ajung la un consens pe anumite proiecte, pe anumite puncte de vedere, pe anumite inițiative, ele să aibă posibilitatea să negocieze și cu alte partide și dacă chiar nu ajung la un punct de vedere comun, să adopte în Parlament decizii care nu sunt adoptate în coaliție și care pot fi contrare punctelor de vedere ale membrilor coaliției. Iertați-mă, din acest punct de vedere, noi nu mai avem o coaliție. Cel puțin în Parlament s-ar putea să ne trezim în situația în care un proiect legislativ este adoptat de
Și putem să facem orice fel de combinații, mai puțin poate UDMR-uri, dar PNL, PSD, deși n-aș exclude nimic am văzut că niciodată. Doi membri, foști membri USR au trecut la AUR recent, deci orice. Vom ajunge la chestiunea AUR asupra căreia dumneavoastră chiar ați tras un semnal de alarmă foarte important, dar în privința asta, în privința acestei prevederi de open marriage, ca să zic așa, pentru că asta fac ei acum, este în afara chestiunilor care sunt prevăzute în programul de guvernare, numai că lipsesc din programul de guvernare alegerile în două tururi pentru primari, lipsește reglementarea specifică a pensiilor speciale, adică exact cele mai delicate chestiuni rămân... Mi-e greu să cred că un program de guvernare a putut anticipa orice teme care pot apărea pe o agenda de guvernare a unui cabinet de coaliție. Situația economică, socială, politică sau pe anumite politici publice evident. Se poate schimba evident în cursul acestui an. Provocările pot fi altele în 2022, provocări care nu au fost incluse, să spunem, în programul de guvernare. Prin urmare, partidele membre ale coaliției vor avea libertatea să decidă cu un partid de opoziție că linia de nu știu, pe care va trebui să o apucăm, hai să spunem, mi-e greu acum să indic, dar nu știu, poate teme legate de politicile de impozitare. Cine știe, vor apărea niște decizii diferite și atunci, sigur, ne putem pune întrebarea în ce măsură există o coordonare între coaliție la nivel parlamentar, la nivelul acțiunii parlamentare, respectiv la nivelul acțiunii guvernamentale. Evident că acesta este o sursă, va fi o sursă de tensiune și sigur, poate să și pregătească cumva terenul, poate pentru eventuale noi repoziționări politice în perspectivă. Ați spus că domnul Câțu este întărit din această criză. Cum a schimbat această criză ecuația internă din PNL, aceea în care domnul Câțu este în mijlocul unui an electoral, la fel ca domnul Orban de altfel, că aici e marea rivalitate, cel puțin la momentul vorbirii? Da, pare că e o rivalitate, repet, încă nu e declarată explicit, domnul Câțu nu și-a anunțat o candidatură explicită. Culmea nu este nici mai popular, nici cel mai popular lider din PNR, cel mai popular lider din PNL și din politica românească în acest moment nu este nici fostul președinte al PNL, nici actualul președinte al PNL, nici președintele țării, cred că este domnul Emil Boc în acest moment. Dar de acolo nu pare să se întrevadă o intenție de candidatură, cel puțin până în acest moment, deși surprize pe ultima sută de metri pot apărea întotdeauna. Deși, și aici fac o paranteză cu voia dumneavoastră, mie mi s-a părut că a apărut o schimbare de discurs la domnul Boc în ultima vreme, un discurs care tinde mai mult spre o extensie națională, un discurs de lider național. Până acum domnul Boc era destul de limitat la chestiuni administrative și locale. Absolut. De altfel, domnul Boc și-a creat s-a asociat în mod direct cu o platformă națională, respectiv aceea de președinte al Asociației Municipiilor, Orașelor, care îi permite, evident, să vorbească și dintr-o perspectivă al interesului pentru, să spunem, localități, ceea ce, sigur, e o sursă importantă de capital politic. Oricum, mi se pare fascinant cum un lider politic din România, care în urmă cu niște ani se afla cumva în punctul cel mai de jos al popularității, al, să spunem, legitimității după părăsirea funcției de prim-ministru, a avut capacitatea, gestionând până la urmă eficient o comunitate locală, să se regenereze. E o lecție foarte importantă pentru România, cred că e ceva nou, un fenomen nou care se întâmplă în România, și anume că un lider politic care ajunge la aproape în vârful piramidei puterii, care cade vertiginos, își poate reveni. Adică atâta vreme cât este eficient și livrează, chiar și la nivel local, și de aici e o regenerare din nou interesantă dinspre politica locală înspre politica națională, își poate reveni în politica națională, ceea ce cred că e un semn de sănătate al democrației românești. Faci treabă. Domnul Boc a creat și o legendă în felul acesta, ceea ce mie mi se pare foarte important în politică, mai ales în politica românească, cu multă patimă și emoții. Simbolismele, legendele sunt esențiale în politica oricărei națiuni. Adică ne uităm la Statele Unite, cunosc mai bine sistemul politic american. Cred că principalii lideri politici americani au, fiecare lider principal politic american are în spatele lui o legendă pe care o construiește, un simbolism, o sumă o dramă, de... O
o dramă. Deci, din acest punct de vedere, domnul Boc are o poveste chiar, chiar extraordinară pentru România, da. Revenim la Mouton, ca să zic așa, revenind la cel de unde plecasem, domnul Orban. Da, aș spune, domnul Orban, cum să spun, n-aș spune că este slăbit din acest, din acest conflict, dimpotrivă, a jucat matur, mai ales în contextul în care brusc a fost reevaluat de către USR Plus. Din punctul meu de vedere, cumva, acțiunile USR Plus un pic smucite, imature, spune, din păcate, și o spun cu regret pentru orice partid politic format din tineri, care probabil fac parte și cu siguranță fac parte din generația mea, dar practic acțiunile USR Plus l-au întărit cumva pe domnul Florin Câțu, solicitând demiterea, apoi retrăgându-se și oferindu-i o platformă formidabilă. De asemenea, au reevaluat și pe domnul Ludovic Orban, ceea ce înseamnă că în acest moment, în competiția mai largă dintre USR Plus și PNL pe acest culoar al, să spunem, de centru-dreapta, USR Plus a reușit să revitalizeze sau să vitalizeze și să revitalizeze doi lideri PNL. Mi se pare o performanță, să spunem, dar... După cum e de remarcat, după părerea mea, și faptul că domnul Ludovic Orban, vulpe bătrână, și pun ghilimele de rigoare, nu a acceptat sărutul otrăvit al USR Plus, evident, care l-ar fi costat enorm în interiorul partidului. Evident, și evident. A plusat, dimpotrivă, obligându-l pe domnul Câțu să fie mai... Evident, dar dacă până acum, cumva, cel puțin pentru aripă mai dură a bazinului electoral de centru-dreapta, domnul Orban nu mai era frecventabil, brusc acum este frecventabil. Adică, cel puțin, asta ne-au transmis unii reprezentanți adevărat ai USR Plus, crezând cumva că în acest fel vor reuși să stimuleze, să spunem, o vulnerabilitate a premierului. Evident, nu s-a întâmplat acest lucru. Bătălia din interiorul PNL cred că se joacă, e deschisă oricărui rezultat, e prematur să tragem niște concluzii după acest episod, dar e clar că după acest episod, a spune că tabele s-au conturat destul, ceva mai clar. Există deja cumva doi lideri a două tabere mai clar conturați. Acum rămâne de văzut, am mai văzut în politica românească, mai ales în disputele interne, decizii, repet, pe ultimul moment, mișcări pe ultimul moment, trădări, coalizări de ultim moment. Prin urmare, până la momentul la care vor decide totuși să organizeze acest congres, mai este, pare că va mai dura ceva timp, probabil în toamnă. Oricum, după ce vom vedea niște progrese pe cel mai important subiect de pe agenda, și anume campania de vaccinare. Da, eu aș spune că, și să mă contraziceți dacă greșesc, cumva de-abia începe. De-abia s-au conturat bine taberele, de-abia s-a creat un echilibru între principalii potențiali candidați, în ipoteza că nu se va hotărâ să descalece domnul Boc, și atunci lucrurile chiar se complică foarte tare pentru amândoi. Putem considera că USR, așa smucit cum spuneți că a jucat, este perdantul acestei crize? Păi, cel puțin din punct de vedere politic, da, într-un fel sau altul, au fost și victimele unei mișcări brutale a primului ministru, care a solicitat retragerea unuia dintre miniștrii vedetă ai acestui partid. Au solicitat maximal retragerea, mă rog, au spus că îi retrag sprijinul primului ministru, au revenit asupra acestui punct de vedere, au nominalizat un alt prim-ministru, lucrurile merg mai departe. Din acest punct de vedere, sigur că e o pierdere și un eșec pentru USR Plus. Pe de altă parte, și cred că trebuie punctat acest lucru, pentru că e destul de facil să punem în dificultate un partid care n-a mișcat poate tactic foarte bine. Pe de altă parte, strategic cel puțin, faptul că până la urmă USR Plus a rămas la guvernare, e o decizie totuși matură. O eventuală, știți că în urmă cu o săptămână, două, au fost tot felul de scenarii, discuții, că ar fi mai bine pentru USR Plus să se retragă, vor construi în opoziție în 2024. Dumnezeu, până în 2024, noi, ăștia care trăim în țara asta, trebuie să trăim într-o țară care funcționează normal, care are de dus o campanie de vaccinare, care trebuie să relanseze o economie, care trebuie să regleze probleme sociale, care se acumulează, inevitabil se acumulează după o criză de asemenea magnitudine. Nu poți să fugi pur și simplu gândindu-te
așa, un calcul simplist că vei fi tu eroul opoziției și au luat o decizie matură, aceea de a rămâne la guvernare, și acest lucru cred că trebuie salutat. Adică stabilitatea guvernării și exercitarea guvernării propriu-zise după o criză, până la urmă, scurtă de 2 săptămâni sau 1 săptămână și jumătate, cred că este un lucru, repet, au pierdut puțin politic, dar măcar au reușit cumva să-și depășească propriile greșeli și să mențină în viață această coaliție. Cât se va menține, sigur, rămâne de văzut. Eu mă uit un pic și la altceva. Ei și-au turat foarte tare nucleul dur electoral, care a ajuns la un radicalism extrem pe care eu nu l-am mai întâlnit din perioada Dragnea, cel puțin pe Facebook. Da. Atât de turați, oamenii aceia deodată s-au trezit în fața unei realități care îi fâsea, îi dezumfla complet. Și nu știu dacă aici USR Plus nu va înregistra o pierdere importantă în zona bazinului cel mai radical. Este posibil. Această turare a bazinului dur, sigur, are o explicație de cumva de calcul politic exact legat de disputa sau, mă rog, competiția din interiorul USR Plus. Bazinele dure votează, bazinele dure iau decizii în alegerile interne, nu iau decizii, să spunem, bazinul extins, oamenii mai moderați. Prin urmare, a fost o bătălie pentru mințile și inimile acestor oameni. Sunt convins, cel puțin așa, din ce am mai observat, că dincolo de acest bazin, Vlad Voiculescu, evident că nu este personajul favorit nici al lui domnului Barna, nici al domnului Cioloș. Pentru că sunt într-o competiție acești domni pentru conducerea acestui partid. Prin urmare, sigur, au amplificat această bătălie pentru mințile bazinului dur, dar în cele din urmă, da, aveți dreptate, aș spune că pe termen lung poate s-a sacrificat o eventuală adeziune a unui public ceva mai larg. Acum, sigur, se pune o altă întrebare, unde s-ar putea duce acest public mai moderat? Pentru că în acest moment prea multe alternative nu prea are. Se poate duce, să spunem, la, mă refer la publicul moderat al USR, se poate duce poate la PNL, alte formațiuni nu prea vedem apărând, deși oricând pot apărea surprize în politica românească. Da, probabil că vedem că se duc spre AUR unii dintre ei. Da, însă nu cred că se duce publicul moderat al USR Plus. Publicul moderat al USR Plus înțelege ce reprezintă AUR și nu cred că se va atașa în această zonă. Din potrivă, tocmai oamenii foarte smuciți, foarte, mă rog, nucleul acela dur, extrem de vindicativ, extrem de, mă rog, legat, cumva cu o viziune antisistem foarte apăsată, da, aceea s-ar putea duce mai degrabă înspre... Ei cred că sunt și cei mai dezamăgiți, cei moderați o să spună bine că au rămas, bine că mergem mai departe. Eu cred că dezamăgiți sunt radicalii, cei care așteptau, cum se zice, sânge pe pereți și nu s-a întâmplat. Domnul Câțu Iaca e premier, chiar întărit, după cum spuneați. Acolo de altă parte, e problema. Dacă ne uităm la ascensiunea AUR de până în acest moment, ea s-a produs, de exemplu, cel puțin noi am văzut-o în măsurători anterior acestei crize, prin urmare s-a alimentat această ascensiune din alte bazine decât bazinele pe care le sugerați. Sigur, rămâne de văzut în viitor dacă se va produce acest fenomen al acestor radicali care să se mute într-o zonă care este și mai radicală. AUR, ați tras un semnal de alarmă, v-au contrazis mulți, ați fost și dumneavoastră ținta furiei pentru această dezvăluire, da? Cum că AUR a ajuns, dacă nu vă uitați pe Facebook, AUR a ajuns pe locul al treilea. Ați atras atenția că din februarie AUR este pe locul al treilea, ceea ce este o evoluție periculoasă pentru societatea românească. De ce? În primul rând, este o creștere consolidată sau e un accident? Și în al doilea rând, de ce? Eu cred că este o creștere consolidată. Acum, în lumea aceasta, celor care mai măsoară, mai vorbim între noi. Nu suntem singurii care au remarcat acest fenomen. Poate că am fost așa primii care l-am dezvăluit în contextul unei cercetări mai ample dedicate
haideți să spunem, fenomenelor dezinformării, naționalisme, în cadrul un proiect mai amplu pe care îl derulăm împreună cu Strategic Thinking Group, cu German Marshall Fund of US. Și aici vom mai continua niște cercetări, mai avem un studiu undeva în luna iunie și vom vedea în ce măsură, sigur, se și confirmă unele tendințe. Dar eu cred că e o creștere consistentă. Haideți să ne plecăm de la următoarea premiză. Aura a obținut aproape 9% la alegerile din decembrie, în condițiile în care practic nu prea avea notorietate. Sigur, pe o participare foarte mică. Sondajul pe care l-am, datele de sondaj pe care le-am publicat reflectă opinii valide care reprezintă cam 60-70% din totalul populației, adică cei care au exprimat o opinie, o opțiune politică. Nu 30% câți au votat la alegerile din decembrie. Prin urmare, iar în această perioadă, evident, AUR a căpătat notorietate, mesajele AUR au căpătat notorietate. Nu e absolut nimic surprinzător faptul că AUR oscilează acum undeva la 15-17%, în condițiile în care bazinul, să spunem, de eurosceptici în România a ajuns la aproape 30-35%. În condițiile în care potențialul maxim la acestui partid, dacă analizăm, haideți să spunem, raportarea românilor la temele, la teme esențiale pe care le promovează acestui partid, sugerează același bazin care se duce de la 25% spre 35%. Eu, părerea mea este că potențialul acestui partid se duce spre 30%. Sigur, întotdeauna, așa cum politica românească este fragmentată și zona discursului național, evident că este supusă fragmentării. PSD poate să-și recupereze o parte din, destul de ușor să spunem, o parte din publicul, să spunem, care ar vota astfel de mesaje, chiar și PNL, pe o linie mai degrabă conservatoare, pe care a susținut-o, ne aducem aminte, de Coaliția pentru Familia Tradițională, pentru acel referendum, poate să rupă din acest curent. Ceea ce vreau să spun este că bazinul potențial pentru acest partid, dacă se duce la un 30-35%, faptul că în acest moment, repet, după o vizibilitate extremă, masivă acestui partid, ulterior alegerilor și surprizei, un 15-17% nu este deloc surprinzător. Și aș mai adăuga un element. După alegerile, în general, noi după niște alegeri, cum au fost alegerile parlamentare, avem niște știri dominante, să spunem, sau senzația dominantă. Senzația dominantă n-a fost că a câștigat PSD alegerile, pentru că, sigur, s-a clasat pe locul întâi, dar n-a format guvernarea. Senzația dominantă n-a fost că PNL și USR au format guvernul, pentru că s-au clasat pe locul 2 și 3 la scoruri cumva sub așteptări. Senzația dominantă și surpriza masivă, până la urmă, în care a generat un mic cutremur în societatea românească, în mediul politic, în mass media, a fost că AUR nu doar că a intrat în Parlament, dar a intrat cu 9%, adică un scor foarte mare. Prin urmare, toată agenda media a fost captată în lunile ulterioare alegerilor, sigur, parțial de formarea guvernului, coaliție, dar masiv de ascensiunea AUR. Dacă am face o monitorizare pe tot ceea ce înseamnă televiziuni, mass media, online, scris, Facebook, vom vedea practic o vizibilitate masivă a acestui partid, care evident a determinat această creștere și această adeziune. Fără frustrările pandemiei, mă rog, frustrările provocate de măsurile antipandemie, ar fi avut AUR același succes? Poate nu același succes, dar semnele ascensiunii, să spunem, unor teme naționale, naționaliste, unele, cum să spun, evident, duse într-un extrem, altele oarecum poate legitime, legate de patriotism economic, de frustrări acumulate. Nu intrăm în Schengen, de ce nu intrăm în Schengen? Sunt o grămadă de subiecte cumva colaterale zonei, mă rog, nucleului extremist naționalist, unele frecventabile, aș spune, apropo de un tip de interes național pe care e normal să ți-l aperi, să spunem, în interiorul Uniunii Europene, să ți-l promovezi așa cum face orice alt stat membru. Aceste semne au existat. Noi am, mă rog, chiar am publicat, sigur, n-au fost foarte vizibile de-a lungul timpului, poate, dar
ascensiunea patriotismului economic, ascensiunea chiar a unor zone de, eu l-am botezat, econaționalism, adică în sensul în care, nu știu, pădurile ne sunt tăiate de către străini, patrimoniul natural este exploatat de către companii străine, nu de către români. Toate aceste lucruri s-au acumulat în timp, sigur au căpătat voce prin aur. Pandemia cu siguranță a ajutat, pentru că un astfel de context care înseamnă și o criză psihologică majoră pentru la nivel de masă a permis o vizibilitate mai mare și sigur producerea unui acumularea frustrărilor și cumva un debușeu găsit în această formulă politică reprezentată de aur, da, amplificat, însă nu cred că acest partid ar fi ratat intrarea în Parlament. Poate, sigur, nu la același scor, însă, repet, acest curent exista. La noi a fost cumva camuflat în partidele principale. Noi tot timpul și chiar vorbeam la un moment dat când prezentam unele date din acel studiu pe care l-am amintit, că, sigur, unii s-au arătat surprinși, observatori, parteneri și din străinătate și e o chestiune foarte simplă de explicat. Cu această ocazie am intrat și noi, intrăm și noi în rândul țărilor europene. Totuși, hai să ne uităm în Franța. Mișcarea Le Pen, cum să spun, Le Pen acum candidează cu șanse importante de a câștiga alegerile prezidențiale din Franța, Italia, Germania. În Germania AFD-ul a oscilat 16%, 17%, Austria, Spania. Cum să spun, tendințe care s-au manifestat în Uniunea Europeană, în state occidentale, în parte de statele occidentale ale Uniunii Europene, în celelalte, mă rog, Polonia, Ungaria mai ales, nu mai vorbim. În România pare că au venit ceva mai târziu, dar nu cred că au venit ceva mai târziu. Până la acel moment, până la momentul lor, au fost camuflate ba în PSD, linia Dragnea, ba în PNL. După alegerile și pe fondul pandemiei, au găsit o formulă care până la urmă, sigur, multe din mesajele acestui partid, poate cele mai multe, nu sunt, evident că nu pot ajuta România să progreseze. Ceea ce remarc însă, și asta, dacă putem să acceptăm acest lucru, cred că putem să avem o dezbatere pe acest subiect, este că acest partid își asumă, este poate primul partid după PRM care își asumă în mod deschis această ideologie. Fără camuflări, fără, mă rog, încercări de a se ascunde, de a sugera că e altceva decât, mă rog, în realitate, își asumă în mod deschis o ideologie naționalistă și măcar în acest fel știm exact care sunt actorii, care sunt fronturile de bătălie politică și, într-un fel sau altul, putem să judecăm altfel și poziționările marilor partide, care, iarăși, își poate atinge potențialul maxim fără un lider mai puternic, mai carismatic decât domnul Simion? Îi ajunge domnul Simion pentru a atinge acel potențial de care vorbeați? Depinde cum va arăta momentul 2024, din punctul meu de vedere. Dacă vom ieși rapid din criza economică și socială și vom avea un proces de relansare puternic, dacă vom fi scutiți de mari crize și cutremure politice în politica românească, între, așa cum, mă rog, a fost un început în urmă cu câteva zile, va fi mai greu. Însă dacă vom trăi o criză prelungită și nu va fi o fragmentare acestei mișcări, eu cred că mesajul radical, mesajul antisistem va prinde. Cei mai mulți votanți de aur nu au votat pentru acest partid, cel puțin la aceste alegeri, și când își exprim opinia de vot pentru, să spunem, poate mesajele cele mai dure. Mai degrabă votează acest partid pentru că este un partid nou, unu, și doi, pentru că se opune tuturor partidelor înființate în ultimii 30 de ani, deci este antisistem. Acestea sunt cele două surse principale de vot. Evident că ele se vor amplifica dacă această coaliție nu performează, dacă economia nu se relansează, dacă se continuă disputele politice în jurul unor procente tot mai restrânse și bazine electorale tot mai restrânse. Sigur, nu va lua aur 50% din voturi, dar acest bazin poate fi, repet, poate fi atins în asemenea condiții. Suntem pe final. E greu să facem. No. Scuze, vreau doar să spun că e foarte dificil și întotdeauna mă feresc să facem predicții pe termen atât de lung, pentru că am trăit în politica românească, să spun, cel puțin analizez politica românească de vreo 20 de ani.
rata de schimbare, de evenimente noi, de repoziționări este atât de densă încât și numărul de variabile atât de mare încât ar fi cumva nepotrivit să facem asemenea predicții exacte, dar tendințele, trendurile sunt destul de clare apropo de consolidarea și ascensiunea acestui curent naționalist în România. Pe chiar ultimul minut al emisiunii, pentru că atât a fost și prezența publică a domnului Iohannis, cum a jucat domnul Iohannis această criză? Da, destul de, cum să spun, de regulă te aștepți ca la o asemenea criză să apară președintele să o rezolve. Nu știu în spatele scenei care a fost dialogul dintre, mă rog, liderii partidelor și președinte, dacă a fost o discuție foarte clară în care președintele le-a lăsat cumva o marjă de manevră pentru a ieși ei ca salvatori a unei situații pe care au provocat-o, sigur, o putem înțelege. Altfel, noi eram cumva obișnuiți, într-o astfel de criză apare președintele, fie că s-a numit el Constantinescu, fie că s-a numit, mă rog, Iliescu mai puțin, sau Băsescu, care vine și împacă pe toată lumea. Poate că, nu știu, dimensiunea crizei n-a fost atât de mare, nu știu în spatele crizei, încă o dată, în spatele scenei ce s-a întâmplat. Ne-am fi așteptat să-l vedem pe președinte, n-a venit, am depășit acest moment, probabil și cu siguranță o parte dintre, mă rog, electorat cumva s-ar fi așteptat ca președintele să fie mai activ, n-a fost, am văzut destul de multe critici din acest punct de vedere. E cumva în stilul președintelui Iohannis. E consecvent cu domnia sa. E consecvent cu el. Consecvent cu domnia sa. Domnule Remus Tăfreac, vă mulțumesc foarte mult pentru prezența în Piața Victoriei din această seară și pentru lămuririle pe care ni le-ați adus. Dragi prieteni, Piața Victoriei se încheie aici. Ne auzim săptămâna viitoare, sper eu, sănătoși și din ce în ce mai optimiști. Să aveți o săptămână cât mai bună și flori fericite! La revedere! Bine te-am găsit, Radu, bine v-am găsit, dragi prieteni! S-a terminat criza sau dramuleta sau ce-o fi fost ea. Întrebarea nu mai este acum despre trecut, întrebarea e mai mult despre viitor. Întrebarea este despre modul în care această coaliție va reuși totuși să înainteze, dacă suntem doar într-un armistițiu fragil sau într-o pace care are șanse să aducă și reforme. Și cred că e timpul să vorbim și despre pericole reale, despre elefanți din odaie, pe care prea puțin îndrăznesc să-i menționeze și să-i arate cu degetul. Invitatul meu în această seară este politologul Remus Tăfureac, director și fondator al InScope Research și al grupului de analiză strategic thinking, care a avut curajul să spună ceea ce majoritatea sociologilor știu. AUR este partidul pe locul al treilea în România în acest moment și este un lucru despre care trebuie să vorbim pentru ca ulterior să nu ne trezim cu cine știe ce evoluții care să ne uimească, așa cum ne-a uimit intrarea AUR în Parlament în decembrie. Vă aștept așadar în această seară, după jurnalul de seară Europa FM în Piața Victoriei, alături de politologul Remus Tăfureac. Piața Victoriei cu Ioana N. Dojoiu la Europa FM.